Aveți pomi care stau de foarte mult timp în grădina dumneavoastră și nu s-au dezvoltat deloc? Sau aveți pomi tineri care nu prezintă aceste creșteri viguroase? Sau ați plantat pomi care după 1-2 ani s-au uscat? Ori nu au intrat pe rod? Sau orice alt arbust, flori sau legume care odată plantate în grădina dumneavoastră nu au avut rezultatele acelea care trebuie și au rămas pitici și slab dezvoltate? E bine, trebuie să știți că aveți o problemă, cel mai probabil, cu pământul pe care îl aveți acolo unde ați plantat tot ceea ce v-am spus eu mai devreme. Și asta o spun pentru că pământul are rol de susținere a plantelor, dar mai ales de hrănirea acestora. Iar orice carență, orice lipsă, orice absență a uneia sau mai multor substanțe nutritive din acest pământ poate duce la situațiile mai devreme amintite. Și putem spune că acest pământ stă la bază la tot ceea ce întâlnim noi în jurul nostru. Fie că vorbim despre pomi, fie că vorbim despre plante, fie că vorbim despre fructe, fie că vorbim despre orice material de construcție, despre benzina sau motorina pe care o folosim noi la mașini. Însăși mașina este provenită tot din niște elemente ale pământului. Și a avea un pământ bun în grădina ta înseamnă că ești binecuvântat. Dar uneori nu se întâmplă asta. Ori avem un pământ alcalin, ori avem un pământ acid, sau avem un pământ care are niște carențe în el. Adică lipsa acelor elemente care pot susține aceste plante, ajutându-le să se dezvolte corect prin hrănire, eventual prin sintetizarea acestor substanțe și a crea fructele și legumele de care avem nevoie. Gândiți-vă că la o mașină de pâine, într-o mașină de pâine, punem sare, făină, ulei, nu știu ce punem, drojdie, ce punem noi acolo, iar la urmă avem pâinea, produsul finit. În cazul pomilor și a altor plante, ei pot fi catalogați drept acea mașină. Iar substanțele acelea prin care avem produsul finit, fructul sau leguma, provin din pământ. Și acolo trebuie să procedăm la fel ca în cazul mașinii de pâine și să mai și punem, că de luat luăm mereu din el prin intermediul acestor plante. Iar din acest punct de vedere putem cataloga pământul din două puncte în care putem spune acest lucru. Și anume, pH-ul solului, care poate fi de 3 feluri: acid, neutru și alcalin. Și mai avem niște stări între acestea: ușor alcalin, ușor acid. Atunci când pământul este puternic alcalin sau acid, putem întâlni toate aceste substanțe necesare hrănirii, dezvoltării și sintetizării fructelor și plantelor în sol, dar planta nu este capabilă să le scoată de acolo, să le extragă, din cauza acestor situații. Și atunci putem veni cu amendamente de corectare a pH-ului solului, adică de ridicare a pH-ului sau de scădere a pH-ului, cum e în cazul anumitor culturi, cum ar fi zmeurul, căpșuna, afinul, murul și așa mai departe. Acolo avem nevoie de un sol puțin mai acid. Chiar și în cazul florilor, acolo unde discutăm despre orhidee, acelea iubesc un pH puțin mai acid. Chiar și în cazul pomilor de ornament, cum e cazul rășinoaselor, cum e cazul tuia și așa mai departe. Și mai putem discuta despre un aspect și anume carențele, deficiențele acestor substanțe nutritive pe care le găsim în sol. Și anume, putem găsi toate substanțele sau o parte din ele. Degeaba avem azot și potasiu dacă nu avem magneziu, fier și calciu, mai ales calciu în cazul legumelor. Sau, totodată, putem găsi foarte multe substanțe, dar avem o carență la o singură substanță. Și acest lucru mărunt influențează dezvoltarea plantelor, respectiv producția dumneavoastră. Chiar și iarba se dezvoltă, sau anumite tipuri de iarbă, sau iarba bună, se dezvoltă acolo unde este un pământ bun. Iar în acest sens, noi putem veni ori cu aceste amendamente, cum am discutat în primul caz, de corecția pH-ului, ca plantele să poată susține să extragă și să susțină procesele fiziologice, sau dacă nu, putem veni cu îngrășămint. Pentru că, așa cum am spus mai devreme, din acest pământ luăm, dar mai trebuie să mai și punem. În schimb, îngrășămintele sunt de două feluri: îngrășăminte chimice și îngrășăminte naturale sau organice. Acum, din punctul meu de vedere, eu nu sunt de acord în mare parte cu îngrășămintele chimice, pentru că acestea acționează și oferă plantei ceea ce au nevoie, dar în timp otrăvesc solul și induce o stare acidă. Ceea ce, într-un final, toate
pământurile agricole foarte bune vor deveni dependente de acele îngrășăminte chimice. Plus că aceste îngrășăminte chimice, lianții prin care aceste substanțe, aceste elemente sunt legate, sunt toxice. Acelea se pot acumula în pulpa fructului, în pulpa legumei, în miezul porumbului, în miezul grâului și așa mai departe. Le ingerăm noi sau animalele cu care sunt hrănite și, în timp, poate ajunge la probleme, dar nu despre asta vom discuta azi. În schimb, eu sunt de acord cu îngrășămintele organice, acelea care, în mod natural, pot totodată să corecteze pH-ul solului, dar în aceeași măsură să și ofere toate substanțele nutritive necesare dezvoltării vieții, fructificării, prin îmbogățirea acestui pământ. La mine, dacă vedeți în grădină, este un pământ foarte bun. Eu am propriul meu îngrășământ pe care l-am dezvoltat în timp de curs a foarte mulți ani. Am niște rezultate uimitoare și o să vă pun în materialul, la ecranele de final, adică atunci când să termin acest videoclip, o să vă pun un material să vedeți cum arată această grădină încărcată de fructe și în fiecare an vin și ofer plantelor și pământului acest îngrășământ. Haideți să vi-l arăt puțin. Acesta este de aici. Din păcate nu vă pot da rețeta pentru că urmează să-l patentez. Urmează să-l înregistrez la OSIM pentru că în ultimii 5 ani, atunci când am reușit să ajung la ce cantitate și ce amestec, pentru că sunt mult mai multe elemente aici puse, care provin toate din natură, așa cum le-a lăsat Dumnezeu, o să-l înregistrez la OSIM și nu vă pot da rețeta. Dar ceea ce vă pot spune este că acest îngrășământ, nu numai că mi-a corectat și îmi corectează aciditatea solului, dar totodată oferă toate acele substanțe nutritive de care plantele au nevoie. Uitați cât de afănat este și partea bună este că nu trebuie aplicat decât deasupra solului, eu așa procedez, și prin procesul acela de levigare, prin care ploaia ia substanțele nutritive și mi le depozitează la tulpina pomului în timp. L-am testat și pe viță de vie, este foarte bun, dar mai ales la legume, în special la tomate și la ardei, dă un randament extraordinar. Aș putea să spun că sunt un fericit, nu? Dar destul despre îngrășământul meu. Și haideți să discutăm puțin despre cum putem face corecția pH-ului. Sunt foarte multe produse pe piață pe care le găsim și spun că ne aduc amendamente solului și că ne corectează acest pH. Nu contrazic, nu intru în polemici, decât că sunt sintetizate chimic și au aceleași rezultate ca îngrășămintele chimice de care aminteam mai devreme. În schimb, ceea ce vă pot spune este că unii oameni mai caută alte soluții, aș putea eu spune, naturale. Și anume, pentru ridicarea pH-ului, vin și adaugă var în grădină, care oarecum este contraindicat, pentru că varul nu conține decât calciu. Iar pentru o corecție adevărată și reală a solului, trebuie să mai avem și magneziu, și fosfor, și mult mai multe elemente care îmbogățesc pământul cu săruri. Iar simpla aplicare a unui calciu, a unei baze în pământ, nu va ridica pH-ul acestui sol. Plus că acest calciu este un mineral care se va spăla imediat, mai ales cum este în cazul varului hidratat, și randamentul va fi de timp scurt. Pe noi ne interesează pentru corecția pH-ului un material care să ne rămână în pământ, ceva mai grosier. Un material, un mineral care ridică pH-ul, dar care poate fi spălat de ploaie și poate fi degradat ușor, latent și să se lase în acest pământ. Aici este și secretul, unul dintre secretele la îngrășământul meu, în care am o bază din asta de corecția pH-ului. Este foarte important. În schimb, pentru a scădea pH-ul solului, a-l face unul puțin mai acid pentru acele culturi, cum vă spuneam, de zmeuri, de mur, de căpșuni și așa mai departe, unii oameni au căutat tot felul de soluții și au început să adauge oțet prin pământ sau alte chestii acide pentru a reacționa cu baza din pământ și a-i scădea pH-ul. Total contraindicat, se va spăla foarte repede în cazul pământului, iar aceste substanțe nutritive pot fi deteriorate totodată de intervenția omului și de aceea trebuie să facem o scădere a pH-ului printr-un echilibru, adică printr-un amendament prin care noi putem face asta încet. Și aici avem două soluții. Ori aducem un sol acid, care aș aminti aici și este singurul, mă mai duc și îl mai caut, dar este foarte greu de găsit, dar îl am, și anume andosolul. Andosolul este un sol foarte bogat în substanțe nutritive, la fel cum
ar fi un sol care poate să susțină fără problemă o plantă, decât că toate procesele acestea de maturare, de crearea humusului, nu a avut loc din cauza altitudinii și a climei. Acela adus odată în grădina noastră imprimă o capacitate de scădere a solului, dar o face în timp treptat și nu afectează plantele. Aici am făcut o mică paranteză pentru a spune ce anume poate corecta pH-ul și ceea ce îl ridica. Dar dacă vorbim despre carențele solului, noi putem face o analiză a solului să ne dăm seama de ce anume avem în sol sau pur și simplu ne putem da seama după plantele noastre. Nu cresc bine, se îngălbenesc, se usucă, nu se prind, nu rodesc și așa mai departe și atunci noi avem carențe. Secretul și ceea ce este cel mai important este că dacă noi facem un excedent, adică punem mai mult din cât are nevoie pomul sau plantele noastre, acesta nu va lua decât cât are nevoie, restul rămânând pentru anul viitor. Adică putem băga teoretic aproape cât îngrășământ vrem, pentru că efectiv el nu are nicio treabă. Dar și aici este o problemă pentru că pomul se va învăța că are chiar de toate și trebuie să știm oarecum cantitățile în care putem face asta. Acest lucru îl putem face prin adăugarea de acele îngrășăminte chimice de care v-am spus eu mai devreme și cu care nu sunt de acord și le găsiți la orice pas, n-are rost să discutăm despre ele, care sunt specializate, adică vin, dacă pomul respectiv are o carență de azot, puteți să luați îngrășământ doar cu azot să se folosească de celelalte acolo, sau puteți lua complexe, adică totalitatea substanțelor nutritive de care au nevoie pomii sau plantele specializate pe cultură și așa mai departe. Mai puteți folosi și pe cele organice, cum este cazul meu, eu îl am pe al meu. În cazul celorlalți, veniți cu gunoiul de grajd. Foarte bun îngrășământul, excepțional, nu are chiar toate substanțele nutritive de care are nevoie plantele, dar problema este că dacă acel gunoi de grajd nu este maturat suficient și nu a avut loc toate procesele acelea de descompunere la nivel molecular, la nivel atomic, al acelor substanțe nutritive, îl cam punem degeaba în grădină. Și iarăși este o problemă. Dar de fapt și de drept, eu aș putea spune că cel mai bine este să încercăm să facem ceva decât să stăm și să așteptăm. Iar aceste informații pe care vi le-am dat eu dumneavoastră acum poate face diferența între o creștere mai bună a pomului sau a plantelor și una staționară sau deficitară. Ați văzut la roșii atunci când se înnegrește pe dedesubt, carență de calciu. Nu aveți calciu, nu crește roșia și putrezește. Nu aveți potasiu, la fel, este o problemă foarte mare pentru plantele dumneavoastră. Așa cum vă spuneam mai devreme, în cazul varului, când punem var și nu avem magneziu. Magneziu este responsabil pentru dezvoltarea plantelor și o producție mult mai bună. Adică dacă pomul are magneziu suficient, va dezvolta foarte bine aceste fructe și se va dezvolta și pomul, iar procesele lui fiziologice vor fi unele excepționale și normale, firești, suficiente pentru a întreține tot ceea ce reprezintă el. La fel cum aminteam mai devreme despre calciu, care este responsabil efectiv de circuitul apei și a sărurilor în interiorul pomului. Nu ai calciu, nu circulă aceste substanțe nutritive, nu ai o creștere bună, nu se rezolvă nimic cu plantele și cu pomii tăi. Dar cel mai important element în dezvoltarea plantelor, de care nu v-am spus până acum și despre care este vorba de fapt de drept în acest material, este azotul. Azotul este singurul element care permite producerea clorofilei, ajută la fotosinteză, ajută la sintetizarea sărurilor, mineralelor, tuturor substanțelor care sunt necesare dezvoltării plantelor, pomilor, tuturor organismelor vegetale. Și de aceea azotul sau carența de azot este cea mai mare problemă pe care puteți să o aveți în pământ. Și de aceea trebuie să aveți un îngrășământ care să conțină suficient azot, care să ajute pomul să se dezvolte. Nu există azot, nu crește pomul, nu se hrănește, moare, nu se prinde, nu intră pe rod și așa mai departe. Și am putea discuta despre toate celelalte micro și macroelemente, săruri și așa mai departe, dar nu intrăm în detalii pentru fiecare țintă, pentru că asta ar însemna să facem câțiva ani de zile de biologie. În schimb, ceea ce trebuie dumneavoastră să faceți este să identificați îngrășăminte care vă pot ajuta. Cele chimice sau cele fizice. În cazul azotului puteți face un îngrășământ organic format din maceratul de urzic, așa cum v-am prezentat în alte materiale. Sau puteți să faceți un fertilizant lichid din acela uncei de iarbă, așa cum v-am explicat. Și totodată coroborate cu gunoiul de grajd,
coroborate cu tăierile, coroborate cu săpările și așa mai departe, dumneavoastră veți reuși să aveți culturi bogate și pe care să le dezvoltați și de care să vă bucurați. Iar aplicarea corectă a acestor îngrășăminte se face în felul următor. Și primul pas va fi să săpați pomul. Nu foarte adânc, pentru că este iarăși o prostie să săpăm pomul foarte adânc. Undeva la 25 de centimetri, cu indulgență până în 30 de centimetri, acolo unde solul este mai afânat, veți săpa acești pomi. Pentru că o adâncitură mai mare a acestora poate duce la fasonarea sau rănirea rădăcinilor. Mai ales în cazul pomilor tineri, niciodată nu veți săpa mai adânc de 25 de centimetri. Dar vom face un material special și pe această temă. Dar în cazul îngrășămintelor chimice, dumneavoastră trebuie să fiți foarte atenți la dozajul pe care scrie în recomandările de aplicare. Adică nu puneți mai mult pentru că puteți produce o otrăvire a plantelor sau a pomilor. Pentru că asta fac cele chimice. Eu chiar și în cazul meu, aici unde am acest îngrășământ organic pe care îl folosesc eu, cântăresc întotdeauna și pun la pomii mici de până 5 ani o jumătate de kilogram, iar la pomii mari, peste 5 ani, undeva la 1 kilogram 200 din acest produs, pe care îl iau, merg cu el pe această săpătură acolo unde am făcut asta și îl aplic o dată pe an, în cazul meu. Acum, în cazul dumneavoastră, vedeți la fel noțiunile de recomandare. În cazul gunoiului de grajd, aplicați-l o singură dată. În cazul îngrășămintelor chimice, îl aplicați după cum spune acele norme de utilizare. Eu îl dispersez, îl pun pe toată structura acestei săpături și în jurul pomului, în mod egal. Iar în urma aplicării, ploaia va veni, va spăla aceste substanțe nutritive și le va duce ușor în pământ, în zona rădăcinilor, de unde pomul se va hrăni. Uite că am găsit aici să vă dau un mic secret. Aceasta este o bază de corectare a acidității. Aici avem calciu și magneziu de nu veți găsi în nicăieri în altă parte. Așa că, dragilor, vă sfătuiesc pe cât posibil să folosiți îngrășăminte organice. Căutați gunoi de grajd maturat 2-3 ani minim, după aceea mergeți și puteți să folosiți găinați de pasăre, raniță de oaie. Vedeți că la vacă și la cal nu prea stăm bine în partea de hrănire a plantelor, ard foarte mult, și le folosiți după bunul plac și după cum credeți de cuvință. În schimb, pentru corectarea acidității solului, v-am spus ce trebuie să faceți. Puteți lua o sondă, măsurați pH-ul solului și vedeți dacă aveți o deficiență cu pH-ul. Dacă nu sunt deficiențe cu pH-ul, cu siguranță aveți probleme cu carențele substanțelor nutritive care trebuie să vă hrănească pomii, plantele, legumele și tot ceea ce aveți dumneavoastră în grădină. Iar în acest sens trebuie să dați pământului ceea ce ați luat din el. Adică să-i dați substanțe nutritive prin acele îngrășăminte organice sau chimice, după crezul fiecăruia și după posibilități. Atâta timp cât vă săpați pomii, atâta timp cât îngrășați pământul, cu siguranță problemele dumneavoastră de creștere al pomilor se vor stopa. Iar aceștia vă spun eu că vor crește într-un an cât alții în 3. Ascultați-mă ce vă spun, că nu vă mint cu absolut nimic. Dovadă acest păr din spatele meu, pe care vi l-am prezentat în alte materiale, anul 3 de viață, niște tehnici speciale la el, plin de rod. Anul 3. În momentul de față, dacă ține tot rodul și nu-i fac o normare, la toate perele care le are în el, am cel puțin 5 kg de pere chiar în anul 3 de viață. Totul prin amendamente, săpări și tăie. Cam atâta trebuie să faceți. Iar dacă vă confruntați cu acele probleme, acum chiar știți
ce puteți face în acest sens. Sper că v-a plăcut acest material și să ne revedem cu bine la următorul. V-am pupat!